E spart capul. Mă doare mâna, dar nici până nu mai este. Asta luăm de la Aurelian. Acum mai avem de uscat până la umflat de seară. A, care mă stăm dacă tot are. Este și un spus. Tot supraviețuim aici împreună. Gata, mă, lasă. Gata, mă, gata. Gata, ce să nu mai am porumb. M-am terminat. Mi-a consumat porumbul. Acum trecem și la altul, stai liniște. Nu-l iertăm. Bine, o să-i dau aici. Ce? Am văzut. În ce fel face? Numai acolo neagul, vezi? Să mă duc la un banc de pan. Da, roșiatici, așa, vezi, parcă de zbură, vezi? Da, da. Lebădă. Lebădă. De iarbă. Drept iarbă. Acolo da. Ai văzut ce făcea? Apoi ai spumă dintre aia? Punea păcălic spuma, știi, ca să... Nu, pentru că nu las liberă, bagă mămită. Când aș libera, ba spumă. Am lăsat-o liberă. Nu, mai am băgat una mămică și deci n-am lăsat liberă. Că dacă e curat aici, nu mai e nevoie, zic eu. Cam... Seara am super mare. Deci la ceaun? Afară de ala. Dai cu bărcuța. Hai cu. Bateria lui Gicu. Nu e foc. Vezi? De când clipea verdea. Ce? De când clipea senzorul ăla verde.
Cred că are 4 partide când tot clipești. A stins ferele, nu-i dat acum, și-a gata. Am făcut-o numai de până. Super. Au venit mă păsările până la urmă. Au venit să-l complete acum 2 luni de zile. Au fost de afară. Nu s-auzea nimic în pădure. Au unde păsările. Ăla era la panicat. Ai filmat sau Da. acum? I-a pus. S-ai prizat. Hai zic ce te ajută. Băi, stai așa să mă orientez în spate deocamdată. Ar trebui un stileniu, gipul. Păi, stai așa un pic, unii facem asta. Nu contează. Fac, contează? Acolo fac. Acolo fac focul. Păi și nu facem mai bine. Dar de fapt trebuie să nu am unde să căptăm acum ceva mai, știi, mai... George a prins un mini tango. E rău. E rău, rău. Rău. Ce poate Dacă face? sari din mincioc nebun. Pe bun nu sari. Nu, stai așa. Dacă facem, dar... Dar noi Aurelian, ia sacul și pune să-l bag în sac. Dacă face ca nebun. Hai că nu faci ca nebunul și să nu scap. Mă duc în apă după aia, după el. Gata, așa, lasă așa. Direct așa, atât. Mai e tot. Frumos exemplu. Dar unde bag eu aici, în apă? Mă vin, cred că-l bag la tine acolo. Și apa mai adânc. Cum îl păstrez eu pe ăsta până Păi nu mai e lângă mine acolo. când plecăm? Vezi că te-ai gățat cu stai așa. Că... Da, am luat să am mult, lasă-mă. Ascund cu așa. Am să-l bag aici, la Aurelian. Da, că n-am. Ce de acolo, Aurelian? Ia și sticla aia și hai sus, paharul ăla. Ia. Nu este frumos acolo. Da. Noaptea e lungă. Îmi pare de vin. Așa, pițele. Dar ce faci? Te fac vedet. De? Cum ăsta moare repede? Ia Gicu, le bagă tu asta când bagă. Alim tumarul. Face ceva bun. Dă-mi... Bagați o leacă de apă să spăr carnea asta. Apă toată, da? Păi, să mă opresc. Nu mai rău până la mă duce, de mă încerca să duc ăla. Am zis că un? Până la până să duc, nu mai duc. Bofă de ce. Ce era? Da, m-am să punem din mamă, nu mai tropăia. Sus? M-am să pune la prate din mamă, nu mai tropăia. Ia zi, mă, fiță. Stai, mă, acolo. E băgat-o în seamă, na. N-am spus că forța că n-am spus probleme. N-am forță. Da, nu te ierga. Asta nu? Avem mâncat și trebuie să ne punem și în cap. A doua apă aia. Deci n-am ce faci din asta, doar ce pui. Nu mai var să fac din asta. Varză? Apa. E altceva? Nu, mă, nu, tu ce faci? Eu de bună mie toate, stai niște. Vă întrebi cu ăsta, că aia pe nu am. Da, să scădești. Cum? Să scădești asta. A, da, să găsim unde. Și... Trebuie să pui ulei mai înapoi, știi? Pe peștea asta.
Și mă duc să le cad, nu vin mâine neapărat să mă și grăsime. Masa e pe jos, ce de mă dăm? E bine ce pe gata. Să nu ne dăm cu șervețe, mă. Hai, iau-te și ce. Să stai că nu de la umede. Nu bunele. Doi cu... Sau de chiar. De toate partea să dă, că aici am spart și varză. Dă-i monede. Ce faci? Dă-i, dea gust. Să-i tot ca. Da, să stricați toată masa acum. Las că avem până la final. Va trebui acum niște apă, dar... Cred. Că mai bine. Nu, las la urmă. Că te nu întreabă după aia, tot slipești. Pun și vasă, pun și lei. Hop, iluța. Să fac arunc la... Am o cărămidă, frate. Da, ce putere. Să suce gâtul, nu știu. Mai Dacă praf. moare zataragiul meu, pula mea, ceainicul meu, ceaunarul meu, ce faci? Hop, stai cu mine. Și te sughiezi când e curat, E rece. dar ce e aceasta? Pentru mine e mai bună. Ce e mai bun? Hai să dăm foc la ceaun. Invenția lui George. Nu știu, vedem acum. Hai cu ea ușor. Novacul meu mai respiră, mai dă bine. Au ce fugi. Aha. Nu, stai să stric bățul de aici. Dar ce că s-a avut pește, mă. Uite. Are pește? A avut. S-a băgat la ceată. Uite. E acolo. Ce am prins, mă? Somotel am prins? Băi, las-o. Ce faci, măi, micuțule, măi? E, las.
O, să vine mare. A scăpat junior. Mamă. Rustic. Mi-ai pui apă ceva? Mi-ai pui apă? Cred că mai pun câte apă, nu? Păi nu știu, e fiartă, ai gustat o leacă, să vezi? Nu am gustat. Nu ai gustat, nu? Vezi că e Da, arată destul la bine. apă, da. Arată bine. Nu aș mai pune. Mai punem un par de apă? Vezi dacă e fiart. Mai pui apă dacă nu e fiart, știi? Ia uite băieți ce cort au aici. Da? Dar să lași dacă forea să respiri de seară, știi? Da. Mai pune că... De apă? De apă, da. Și am venit. Mai pune ce culeac de apă. Acum să răgeți mai mult. Că asta mă opresc. Vei. Gata. De o lingurică. Nu stai varza. Da. Identic, numai că este foarte greu. Foarte legat, dacă ce să-i pui de pește, nu știu, nu da. Legat, să se fie, trebuie să se mai topești. Bine, o vezi acum și la ăștia. Doamne, românescu, da. N-am fost să-mi iau față. Eu mă cheamă piața acolo, da. Da. Sigur mă pot să le iau. Unde pleci, mă? Opa? Datorii? Păi ce stau? Atât? Vede pe capul. Alarmă falsă. Înseamnă că E acolo, gata. Hai că fugi mier. Dă cu botul în monitor, înseamnă. Lasă, nu mai, lasă-l în pace.
Așa ai făcut și atunci. Da, lasă că o să ie. Da, nu merge așa. Hai, mulțumim, nu? Da. Păi dacă stă cum trebuie, Da. asta e scopul. Stă cum trebuie. Dacă vreau cu botul muzitor, e clar. Băi, da. Păi era mai bine să fiu pur sincer. Am și două lebede. Cu lebedele, lebedelele. Uite, era un mal. S-a plecat. O zi perfectă de pescuit. Nu-i așa, fată? Zi. Ăla-i? Bă, Vitor, aduci cutia de răbit. Începe și vântul. Uite, dacă nu spui cu zahăr. Da, Deci am un pete cu zahăr. Da, și Noroc că am pus gura, că era cu sare. Aha, am luat două tipuri. Am luat două tipuri de sare. Violeta. În golă. Ceva, da? Și pe mâncare, așa. Sau iarbă, nu, iarbă. Păi hai că scos și iarba dacă vrei cu nicio. E bună și iarbă, da. Nu, simțea mai greu față de cum era de obicei și de asta. Înseamnă că e aici în zonă, băiat. Bine că e activitate. Da. Hai să
Facem o farsă lui Gicu. Trebuia să fie. Trebuia să o fac. Ca să vadă lumea cum sărim în cap pe aici de seară. Asta e pentru ciudoșii care nu prind. De-aia. Doar 4 stații. Faci polițul de la 8 până la 30. Toate dimensiunile. Mai treabă. Da. Nu bine, nici pe AliExpress, sau eBay. Facem și pâine la grătar? Sau facem cioata la grătar? Ce facem? Cioata. Cioata o facem. Ce stau acolo fetele amândouă. Că-ți mănâncă porumbul. Trebuie să-ți scot Facebook-ul atunci. Unde mă live? Dă-i ca să instalezi Facebook-ul meu. Auzice. Ce răni. Cum? Dau un punct de ceva bun. Bă, dar nu cred că are de clasă, care așa de bucurit. Aia de chestia care are de cală. E bun punct de clasă. Uite, dorm oamenii mei. Doar la asta. Da. Bă, dar de aia mai de chestia care ai făcut. Lechertani. Da, mă, ești foarte așa. Deci se au niște senzori. Nu, că aruncă... Aruncă. Vezi, mă, dacă ai picioarele mari? Da, mă. A dus. În gol, nu? S-a băgat în iară. Ce? Nu o fac, mă. A, Da, las cam de la care cenzurează. da. Vezi, mă, dă-mă cu scombă, nu te mai ajuta. Vezi, după ce am dat cu scombă, am avut trăsături. Deci câți frați toți? Toți eu am spus 2, nu 3. Nu știu. Făcuți de o mamă. Nu, am prins Ce unul așa? dimineața, am prins. Același an? Nu. Iau, în aceeași clasă ăștia. Au rămas repetenți. Nu, măi, asta e clasa a doua, a treia, că au 2 kg aproape. Media. Oh, cred că au. Nu? Sau? Nu cred că au 2 kg. N-au 2 kg? Și eu zic că au sub 2. Asta are 1 kg și o... Niciun kg n-are, au 1 kg jumătate. N-are 1 kg jumate. Da, mă fac să scot un tar acum. N-are, ia spate. Nu, are 1 kg 200 cam, cred. Ia spate, că am cântare acolo. Da chiar, mă, Adu-te, adu. da, Adu-te cu ăsta.
Adu cântarea, hai. Cântarea acolo. Într-o parte, la Adu- termalul din stânga. Are, are. Aici. Eu zic că are, Eu are. zici că n-are, eu zic că are. Are, are. În cheltumat, sigur. Da, da, las-o cât mai. N-am impresia că e și mai mare, nu? Un pic mai mare. Nu, da, vedem acolo, că cântarea e și din noi. Stai că avem cântarul aici mobil și... Până la ochii sunt. Toți. Și Și negru în cerul bun. Da, nu, zic că are unul 300 ăsta, să zic. Dar pune înapoi în sac, Gicu. Da? Pune înapoi în sac. Nu mă, că e vânt. Da, mă, bine, lasă, dar pune în sac, că chem-i. Deci, parcă nu ajunge în tigaie aici, că chelui. Am mimil acum pe cameră. Ți miră? Nu mai cântărești? Da, mă, cântăresc, că are, uite, are șef aici, cântarul la el. Eu ți-am zis. Și eu Un zic că are kil mai mult de un jumătate kil maxim, jumătate. dar nu cred, dar nu are. Așa zic și eu, un kil jumătate aici. N-are încălzimă. Hai, mai duce la Unul cântarul 300. sau mai sau 7 ani. nu nimic. Sau îl vând. Pe baltă. Aurelia. A, nu, a plecat, el a plecat. Da? A plecat pe... Plecat Victoraș, Iacob. Hai, mă, da, suntem. Hai, stai ca... Hai, băi, vină încoace cântarul, băi, Victoraș. Hai că vreau să vând peștele, să uite, am spart capul Iară, acum, m-am salteaua. pus ăștia pe net, acum Bagă gata. în buză. Buză. Buză în buză. Ce buză, mă? Ia ridică, mă. Dar plec la zero. S-a nefăcutat, da. Dă-l jos, S-a dă-l jos. nefăcutat. Libri. Lasă-l jos. Pune la zero. Dă-i pe unitate, De start. vezi că el... Ah, e bine, gata. Ia, Dă-i, ia ridică acum. dă-i. Cât jumătate? Băi, dacă eu am cântarul, noi ce naiba. E bun. Chesa asta. Aici sunt și mai mari. Ia. Da, până în două. Uite, la gumaj și acolo are 2 kg. Poate mai bariu ăla, nu? Ăla se poate, da. Ăla are. Foarte frumos. Uite, acolo. Te-aia, nu o să mâncăm ceamăgicule de ceabă de borș de pește? Asta mă nu joc când ajung acasă. Asta pe kilograme, mă. Mă, dar trebuie De la să-i mălui pui e până la bun. urmă și... Da. Condiment. Asta cât are? Asta are 1,8. Cât? 1,8. Două. Eu zic că are două. Hai, care parează? Hai, 1,9. care dă mai mult? Care de Unu mai nouă, mult? zero? Așa, mă, 1,6. Două. 1,9. Ei, ai dat pe... Și dau un colibri, pe ce dracu ai dat? Păi nu știu, așa s-a... Așa e. Dă pe kilograme. Nu, ai băgat pe libri, vezi că e pe libri. Acum, lasă să Lasă la ce? din zero acum. E libri, vezi, schimbă Da, unit schimbă. în partea în dreapta acolo, mai dai. Mai dai. Hai. Atât, lasă așa. Cred că și asta la fel. Nu, nu, nu. Asta încă 900. 2 kg. 950. Încă 150. Un kg 900 pe aproape, cea mai aproape. Care e treaba înseamnă? S-ar putea fi mai mic asta. Să zic eu din ce cauză toată treaba așa. Zic că mă face și că a dat un pești din ăsta, să vezi că n-are cum să aibă 2 kg, dă-l dracu. Mă refer de baltă. A, bine. De ăsta baltă, e să mai duci mic, la da. baltă, asta, s-ar putea să fie, dacă nu-i dai mâncare, nu-i dai nimic. Asta A, să are 2 fie- În kg. greutate, Un kg 900. lasă. 900. Hai, lasă, 50 de 2 ani. kg. Ăla e porumbul din care l-am mâncat. Da. Eu mamă toți. Hai, când ajung acasă, fii prăjit tot, numai câte o mână. Poți să te lăsă? Pun, se spara până la o seacă, nu mai vine altul. Hai în cont, nu vreau să răscuși asta. Domnul Aurelian Ma în acțiune, Pregătit ca întotdeauna? operațiunea Monstru. Băiatul pe Titanic. Nu te pregătă? Da, e bun, dar tu ce mal pus? Sunt ten nervos? Cadoul tău? Pentru partida asta de 48 de ore, un ten acum la vreo 7 kg?
Nu? 5? Hai, 3, 4. 3, 4? Mai mult nu. Să nu zici că la popa. Fie primit? Stare cu el. Hai că nu mai știi. E ten. Nu mai știu ce rău. Nu, asta e cu mămitos. E ten ăsta. Ai zis la mal domnul Alex. Da, dar tot cum vine cred că e ten. Să nu fii Novac. E ten. Nu e ten. E ten. Ridică la suprafață. E mai mărișor decât 3, 4 firi, că spune Alex. Are vreo 7. Cadoul lui 48 de ore. Da, e ten. Ușor. Așteptăm. Astea ore în drill și... Păi nu văd. Nu e... Nu va. Novac pare. Nu știu. Sper că este în ten totuși. Novac, mă. Hai, du-te-mi, Doamne, iartă-mi, face. Dăm după craft și intră Nova. Ce cum nu fac cum stăm? Bravo! Un pescar nemulțumit de faptul că a prins. Reclamație la baltă. Da. Stai mai măricel. La două babe flotante în urechea dreaptă. Băi, lasă-mă în pace. Sau urechea, da, urechea dreaptă. A vrut să asculte cu urechea la porumb. Ceea ce asta a făcut. Ce pară, mă. Da, Cic și frumusețe. panorama. Gata, bagă înapoi în plasă, că după aia sari fraierul și nu vreau să vă neci. Și așa e un pescar nemulțumit aici. Da. Acesta. Primul în cât timp? El este nenea, el este nemulțumit. Sunt 24 de ori, de fapt. Da, 24 acum, nu? Da. Am intrat pe ceamun. Ce face băieții? La un șpriț frumos de seară. Ei bun. Avem și fachistul șef. Domnul care prinde novaci în continuu. Nu se mai satură. Spaima lui Gicu Caraman. Pentru domnul Gicu se știe. Aici un ceaunel. Facem ceamun. Dedicație. De la spaima novacilor. Gata, Gicule, ajung. Lasă-mi să se așeze. Uf. Ce faci, fata? Hai să băgăm în ceau. Să vedem ce prepară domnul Masterchef. Foc gras în ceaun. Avem niște lapte de pește. Mama e de rață, n-a scăpat. Au de ceva sau? Al lui Aurelian. Și cârnățel.
Deci au un vânătoresc. Sau cum se cheamă. Arată cam... Arată cam bine. Ca să zic așa. Masterchef aici, de față. Da. Cel mai mare pregătar. Mâncăm la ora 12 noaptea iar. E, 12, 2. 1, 2 măcar. Să trăiască ficatul nostru. Doamne ăștia. Up. Atât. Alarmă falsă. Atât. Dacă nu ți așa cum faci, să urcă în sus sau să coboari. Cu bani. Înseamnă că e acolo. Acolo. Nu prea. Hai. Că nu e. Revenim atunci. Toată lumea spori. Care? Mă las în jos. Păi și atât? Le-ai schimbat dimineața? Da. Dar mai am dat, sunt gorinat. Și mai am spus că nu mai fac alta, că n-are rost. Mămăligă. Da. Și atât. Și asta a fost.